Te salut! Sunt Cristian și bine te-am găsit la un nou episod despre educație financiară. În ultimul episod ți-am arătat cum să-ți plătești creditele mult mai repede, dar ce am omis este faptul să-ți spun cum îți poți plăti creditele imobiliare mult mai repede. De exemplu, dacă ai contractat un credit imobiliar pe o perioadă de 30 de ani, eu îți voi arăta acum cum îl vei putea plăti într-o perioadă de 15 ani, 12 ani sau dacă chiar tragi tare, chiar și mai repede. Cu toate că în episodul trecut ți-am zis că în episodul de astăzi îți voi vorbi despre investiții, cum să le alegi, cum poți vedea care investiții sunt mult mai rentabile decât celelalte și modul în care mi-aleg eu investițiile, am decis totuși să-ți arăt încă o strategie foarte, foarte bună de a-ți plăti datoriile, în special datoriile imobiliare. Greșeala pe care o fac oamenii este că atunci când merg în bancă să contracteze un credit, ei întreabă câți bani poți să-mi dai, în loc să întrebe câtă casă îmi permit. De ce este asta o problemă? Vei vedea imediat la ce mă refer. Strategia pe care ți-o voi arăta acum îți va permite să-ți plătești creditul mult mai repede, dar este vorba în special de creditul imobiliar. De ce? Pentru că strategia asta funcționează cel mai bine la creditele care au o perioadă lungă de creditare. Poate știi deja că în momentul în care tu contractezi un credit, rata pe care va trebui să o plătești lunar este compusă din un principal, care de fapt ăia sunt banii pe care tu i-ai împrumutat de la bancă, și din dobândă, care sunt banii pe care tu trebuie să îi dai băncii. La un credit imobiliar, în prima parte a creditului, adică cei primii 15 ani, va trebui să plătești mai multă dobândă decât principal. Așa este structurat creditul, pentru ca fiecare rată de la începutul creditului să conțină puțin principal și foarte multă dobândă, deoarece banca folosește unele măsuri de protecție să își mai reducă din risc în momentul când îți dă ție credit. Astfel, în momentul în care tu ai contractat un credit, să dăm un exemplu, 1300 de lei. În primul an, principalul, adică banii pe care tu trebuie să-i dai efectiv înapoi, sunt 300 de lei, iar dobânda este de 1000 de lei. Prin strategia pe care ți-o voi prezenta acum, vei vedea cum vei putea anula toată dobânda prin plata principalului. Această strategie se rezumă la plata anticipată a creditelor. Deja știm cu toți că dacă plătești anticipat, reduci perioada de creditare și de perioada în care tu trebuie să plătești creditele. Dar mai există încă o șmecherie. Și în ce constă? Atunci când tu ai opțiunea de a plăti anticipat un credit, banca îți oferă două posibilități. Îți oferă posibilitatea în care, când tu plătești anticipat, să ți se reducă din valoarea ratei sau valoarea totală pe care trebuie ca să o rambursezi. Și a doua opțiune se referă la faptul că banca îți dă posibilitatea să reduci perioada contractată. Dacă alegi prima variantă, aceea de a ți se reduce din valoarea creditului, în momentul în care tu, de exemplu, primești 1000 de euro, ai bani în plus pe care îi poți plăti anticipat la rata ta, de fapt ce se întâmplă? Acei 1000 de euro se vor împărți la numărul de luni contractate pe care le mai ai și se va scădea din acea sumă. Asta înseamnă că dacă tu mai ai 25 de ani de plata creditului, asta înseamnă 300 de luni, se vor împărți cei 1000 de euro la 300, ceea ce va face ca rata ta lunară să scadă cu aproximativ 3 euro, o sumă nesemnificativă. Dar majoritatea românilor aleg acest aspect să li se reducă din valoare, pentru că în momentul când au contractat creditul de casă, ei au mers la bancă și au întrebat câți bani poți să-mi dai, în loc să întrebe câtă casă îmi permit. De aceea, valoarea ratei lunare este foarte mare și ajunge la un moment dat să îi sugrume, efectiv. Și atunci oamenii caută să mai reducă din acea rată, desigur, prin reducerea valorii. Folosind această metodă, să plătești anticipat și să reduci valoarea, dacă plătești 1000 de euro în avans, ai o reducere a dobânzii de 100 de euro. Deci nu este o variantă foarte, foarte bună. Însă, dacă alegi să ți se reducă perioada, se întâmplă ceva extraordinar. Diferența dintre cele două variante este uriașă. De ce? Pentru că în momentul în care alegi să plătești anticipat rata, când tu plătești cei 300 de lei principal, ți se va reduce dobânda, adică 1000 de lei. Pentru a vedea exact
din ce este compusă rata ta, adică să vezi efectiv valoarea principalului și valoarea dobânzii, ai nevoie de acel document pe care l-ai primit în momentul în care ai contractat creditul. Acesta se numește un scadențar. Pe scadențar vei vedea valoarea exactă a fiecărei rate, atât din punct de vedere al principalului cât și al dobânzii, și vei vedea cum va evolua creditul pe toată perioada pe care l-ai contractat. În momentul în care tu ai scadențarul în față, vei putea observa că în momentul în care tu plătești principalul de la o anumită lună, ți se va reduce efectiv dobânda. Strategia asta funcționează foarte, foarte bine în primii ani. De exemplu, în primii 12-14 ani funcționează extraordinar. De ce? Pentru că, la fel cum am spus și mai devreme, la 1300 de lei pe care tu îi ai ca rată, dacă plătești 300 de lei, ți se va reduce suma aceea de 1000 de lei, care este extraordinar, adică de un profit de 300%, dacă putem să spunem așa. Cum poți practic să folosești această strategie? Mergi la bancă cu cei 1300 de lei, de exemplu, dar tu mai ai încă 300 de lei, bani pe care îi poți folosi pentru plata anticipată a creditului. Atunci tu le spui că vrei să plătești anticipat următoarea rată. Aceștia îți vor da de completat un formular. Din păcate, va trebui personal să mergi la bancă de fiecare dată și va trebui să completezi acolo un act. Ca informație, poți merge oricând, în orice perioadă a lunii, să faci plata anticipată. Nu este necesar să faci exact cu 300 de lei sau cât este principalul, poți să faci și mai puțin, dar recomandat este să plătești măcar principalul. Acum, multe lume o să se cramponeze la ideea că totuși am auzit că banca îți ia 1% dacă vei plăti anticipat. Ceea ce cred oamenii este că această clauză prin care se stipulează că va trebui să plătești 1% dacă vrei să plătești anticipat creditul, se referă de fapt la suma întreagă pe care tu ai împrumutat-o. Dar de fapt, cei 1% se referă la suma pe care tu vrei să o plătești anticipat. Asta înseamnă că în momentul în care tu vei merge să plătești 300 de lei, care este principalul, deci este rata ta viitoare, ei îți vor lua un comision de 1%, ceea ce înseamnă 3 lei. Acum tu faci ecuația să vezi dacă este mai rentabil să dai 3 lei pentru a nu plăti 1000 de lei. Eu consider că se merită. Folosind această metodă, vei scăpa de plata unor sume gigantice. Ca să-ți dau un exemplu, dacă tu, într-o perioadă de 30 de ani pe care ai contractat creditul, ai fi plătit dublu, ceea ce înseamnă că dacă contractezi 50.000 de euro, va trebui să plătești undeva între 53 și 55.000 de euro în plus față de credit, adică în total să ajungă la 100-110.000 de euro, să îți faci o imagine cam care este diferența dintre principal și dobândă când va trebui să plătești înapoi băncii. Imaginează-ți că tu vei munci aproximativ 13-14 ani pentru a plăti principalul, da? Pentru a da banii înapoi băncii, și vei munci în același timp între 16 și 17 ani pentru a plăti dobânda. Așa că tu muncești mai mult pentru a plăti dobânda băncii decât pentru a plăti efectiv creditul. Dar prin această metodă, prin care ți-am arătat că dacă mergi să plătești anticipat, vei reduce din principal și nu va mai trebui să mai plătești dobânda, de fapt tu ai salvat o sumă foarte mare de bani. Cum am spus și într-un episod trecut, că persoanele care vor să investească, dar au în același timp credite, eu recomand să plătească prima dată creditele și abia apoi să treacă la investit, deoarece au posibilitatea de a obține un randament mult mai bun prin achitarea creditului decât dacă investesc. Și acum ai înțeles de ce am zis acest lucru. Folosind această tehnică, de exemplu, dacă ai o rată de 300 de euro, să spunem că principalul este undeva în jur de 50 de euro, un 55 de euro, iar dobânda este diferența, da? Un 245-250 de euro. În momentul în care tu plătești 50 de euro, ți se va reduce dobânda de 250 de euro. În momentul acela, tu ai la această investiție un randament de 400%. Este enorm, aproape nimeni nu poate scoate un randament atât de bun, în special că riscul este zero. De ce? Trebuie să înțelegi că această metodă este una sigură, este una instantă, în sensul că în momentul în care tu ai făcut plata, deja ai randamentul, pe când investițiile normale trebuie să îți bagi banii undeva și să aștepți mult timp până reușești să scoți profit. Și de ce este sigură? Pentru că depinde doar de tine, nu depinde de factori externi. Dacă tu îți permiți și poți plăti anticipat această rată, atunci ai randamentul de care am spus. Așa că dacă auzi mulți
consilieri financiari și consultanți financiari și guru pe internet că este mult mai rentabil să îți investești cei 55 de euro într-un X instrument financiar pentru că îți oferă o Y dobândă și după 30 de ani vei avea o dita mai sumă în cont, nu. Folosește banii tăi pentru plata creditului, pentru că asta îți va oferi o libertate mult mai rapid și un stil de viață mult mai înstărit. Imaginează-ți, dacă un credit contractat de tine pe 30 de ani îți va permite ca abia după 30 de ani să devii proprietarul acelei locuințe, în momentul în care tu aplici această strategie și vei reuși să achiți în 12 ani, gândește-te că tu vei ajunge proprietarul exclusiv al proprietății și vei avea o sumă de bani extra pe care o poți folosi în alte scopuri. Ce mai trebuie să reții? Dușmanul invizibil este timpul, nu este banca și nu este dobânda. Dacă ești educat financiar și cunoști limba banilor, te poți folosi de bancă în interesul tău. Dar dacă nu cunoști și nu ai educația financiară necesară, te vei folosi de bancă împotriva intereselor tale. De aceea este atât de important să înveți limbajul banilor, adică să ai o educație financiară. Așadar, ce trebuie să reții este faptul că dacă ai un credit imobiliar, poți plăti anticipat principalul următoarei rate. Asta înseamnă dacă ai o sumă mai mare de bani, ceea ce îți recomand eu, du-te și plătește anticipat, deoarece îți va scădea foarte, foarte multe rate de acum înainte. În cazul în care nu mai ai acel document unde vezi exact din ce este compusă rata, eu îți recomand să mergi la bancă și să ceri încă un exemplar pentru a vedea unde te afli și să știi cum să îți faci planul. Dacă ai un credit, chiar dacă este mic, scrie-mi în comentarii în ce an al creditului ești și care este rata lunară. După cum ai văzut, este o diferență uriașă între cele două opțiuni pe care ți le oferă banca sau alte opțiuni pe care ți le oferă alte persoane care sunt specialiști în domenii. De aceea, mie îmi place să spun că diavolul se ascunde în detalii. Detaliile sunt cele care contează. Dacă consider că informațiile pe care le-ai aflat acum sunt folositoare, dă un like și un share cu prietenii tăi. Poate au și ei nevoie de ele. Abonează-te și apasă pe clopoțel. Astfel, de fiecare dată când voi posta material, vei fi primul care îl va vedea. Îți mulțumesc pentru timpul tău. Ne revedem la următorul episod. Să ai grijă de tine!